Evenimentul de astăzi face parte dintr-un amplu proces de promovare turistică a zonei, atât în rândul turiștilor români, cât și în rândul celor străini, proces demarat pe plan local de către cele două instituții giurgiuvene, Consiliul Județean și Primăria Municipiului Giurgiu. La conferința de presă au participat și reprezentanții Episcopiei Giurgiului, Muzeului Județean Teoharie Antonescu, Centrului Cultural Ion Vinea și Centrului Județean pentru conservarea și promovarea culturii tradiționale Giurgiu. În cadrul acestei întâlniri, primarul Lucian Iliescu a făcut o prezentare a orașului și a vorbit despre proiectele derulate de municipalitate. Orașul Giurgiu, în primul rând, este un oraș reședință de județ al județului Giurgiu. Este un oraș în jur de 75.000 de locuitori, deci un oraș mic, sub 100.000 locuitori. Este un oraș care, efectiv, 89 l-a prins într-o etapă de dezvoltare, ceea ce nu ne-a fost prielnic, pentru că am pierdut aproape toată industria județului și acest lucru ne creează mari probleme în dezvoltarea urbană a orașului. Iar orașul Giurgiu este, așa cum știți bine, aproape de București, cu un avantaj sau poate un dezavantaj această scurtă distanță, pentru că influența Bucureștiului a atras foarte mulți oameni din zona Giurgiului și, în general, oamenii sunt preocupați pentru București. Pozitiv este faptul că Bucureștiul, fiind capitală, prezintă o serie de lucruri pe care încercăm să le aducem spre localitățile limitrofe și deși Giurgiu. În general, orașul a rămas, după 89, într-o situație deosebit de grea, pentru că am pierdut foarte multe locuri de muncă. Deci Giurgiu avea atunci cam 45.000 de locuri de muncă și cam 80.000 de locuitori. A fost o scădere a populației. Acum încercăm să pronunțăm cuvântul că începe să se regăsească o creștere, dar în orice caz, așa cum bine știți, această criză ne-a cuprins și pe noi, o criză care se simte foarte mult în perioada aceasta, care nu știu cum să definesc ca timp, o perioadă destul de lungă. Sperăm să trecem acest moment. Pentru noi, ca administrație locală, Giurgiu a însemnat o preocupare. Eu sunt primar din 1996 și, sigur, am încercat să dezvoltăm orașul, să nu ne oprim. Orașul, poate, vă spun o noutate, în ultimile analize și precizări, câștigă locuri din punct de vedere reședință de municipiu. Suntem pe locul 22. De asemenea, suntem în tot felul de topuri ale administrației și încercăm cât de cât, ca un județ mic și sărac, să putem să prezentăm lucruri de interes, ordine, curățenie și, bineînțeles, preocupare pentru turism. Primarul Lucian Iliescu a vorbit și despre importanța fluviului Dunărea și noile proiecte de la portul Giurgiu. Și avem o serie de proiecte cu partenerii din partea de vest a Europei, în primul rând cu spaniolii, să reușim să facem o zonă de agrement cu tot ceea ce înseamnă această Dunăre a embarcațiuni, cu casino, cu teren de golf, cu tot felul de lucruri care să atragă oamenii să aibă aici poate și o stabilitate sau poate o venire cu mare plăcere în această zonă. Sigur, lucrurile sunt de lungă durată. Nu putem să zicem că începem poate într-un an, 2 și terminăm în încă 3-4. Deci este o investiție foarte valoroasă care se poate începe și se poate dura 10-15 ani. Deci se poate realiza aici o zonă deosebită. De asemenea, tot Dunărea este aceea care ne pune la mari încercări să dezvoltăm portul de mărfuri. Suntem într-o discuție cu partea olandeză, suntem într-un proiect comun, încercăm să-l finanțăm, să fim finanțați, pentru a reuși să facem acest lucru, pentru că Dunărea este foarte căutată și propice pentru transportul mărfurilor pe Dunăre, de la vărsare până la partea de Germania, fața de partea de nord a continentului, și trebuie să găsim această soluție. Mai ales că știți, toate mărfurile din Asia vin pe aici, prin zona Mării Negre, ceea ce
preocupă toată lumea să scurtăm această deplasare. Deci un transport din China, de exemplu, până ajunge în Marea Nordului, se poate duce la minim 30 de zile, ceea ce înseamnă foarte mult. Mergând pe o dezvoltare a orașului Giurgiu ca un port deosebit, este posibil să se reducă cu 10, chiar 15 zile acest transport. Sigur, sunt gânduri care preocupă atât comunitatea cât și Europa. Am avut dese întâlniri cu acești oameni și sperăm să prindem această investiție.